Cosmin Petru Paulescu, din cadrul Universității de Arte București, să ne spună câteva cuvinte. Mulțumesc! Bună ziua! Am plăcerea să spun câteva cuvinte astăzi în deschiderea expoziției lui Andrei Mânțeanu. Pe Andrei Mânțeanu îl cunosc de foarte multă vreme, de când era student Universității Naționale de Artă, la secția de scenografie. Sigur, atunci ne știam din vedere, dar mai apoi am avut plăcerea și marea surpriză să descoper venind înspre noi, înspre Universitatea de Arte, de data asta ca student doctorand, prezentându-și activitatea, cercetarea pe care o face de ani buni. Deci Andrei Mânțeanu este absolventul nostru, absolventul Universității Naționale de Artă. În prezent, el este dascăl, este pedagog în cadrul Liceului Tonița, unde practic oferă cu generozitate experiența pe care el o parcurge de atâția ani și mă bucur și se vede că este un dascăl iubit de cei tineri, pentru că majoritatea celor prezenți aici fac parte din generația tânără, din elevii lui, și asta mă bucură că sunteți pe mâini bune și practic vă așteptăm cu drag la Universitatea de Artă în momentul în care o să vă finalizați studiile la liceu. Spuneam că Andrei Mânțeanu l-am redescoperit, de fapt i-am descoperit pasiunea în cadrul studiilor doctorale, prezentându-mi tema pe care dorește în continuare să o urmeze la noi, la Catedra de Studii Doctorale, și practic sunt bucuros că îl am doctorand, deoarece este o plăcere să am un asemenea student, să spunem, bine, în subordonare, pentru că este foarte plăcut și comod să lucrez cu el, deoarece este un om pasionat de ceea ce face și asta se vede. Tot ceea ce realizează prin minuție și prin cercetarea pe care o face și practică, dar și teoretică, este un lucru care mie îmi face o deosebită plăcere și practic rolul meu de profesor coordonator, chiar și de curator în acest moment, este oarecum secund, este undeva în spate și diluat, pentru că el are puterea și forța să realizeze lucruri extraordinare. Cu siguranță va ieși o lucrare de cercetare, deci toate aceste experiențe practice pe care el le realizează, acum le teoretizează în cadrul lucrării doctorale, care va ieși o teză, zic eu, de excepție. Cu siguranță va fi o teză foarte, foarte serioasă și benefică pentru cei interesați din domeniu și nu numai. Încă o dată, mă bucur foarte mult că Andrei își diseminează cu această expoziție cercetarea pe care o derulează și îl felicit în primul rând pentru tot ce face și îi doresc în viitor să mențină aceeași seriozitate și de fapt aceeași pasiune cu care el abordează meseria pe care o are. Felicitări și declarăm expoziția deschisă. În final, vreau să mulțumesc și Muzeului de Istorie pentru faptul că a găzduit această inițiativă și consider că, practic, este locul lui din ceea ce face, locul lui aici, în cadrul Muzeului de Istorie, cu activitatea domniei sale. Mulțumim!